corp lunguieți, piciorușe mici, personalitate cât planeta. Așa aș descrie un tackle. Sunt printre cei mai adorabili cățeluși. E genul ăla de-ți vine să-i să-i strângi la piept și să-i... Cuteness aggression is real. Pare că au reapărut în atenția tuturor. Social media ajută foarte mult la chestia asta. Doamne ajută că face ceva bun și social media asta. Mi-aș dori tare mult să adopt un tackle, însă motanul meu Scoob nu e de aceeași părere cu mine. Probabil că ar intra în greva foamei și asta spune foarte multe despre el. Așa că îi desenez, îi modelez din lut și vorbesc în videouri pe YouTube despre ei. Pentru că în ultimii ani am început să-i văd peste tot. Prin tablouri, prin pinuri, prin tricouri, peste tot. Îmi pare că au reajuns în atenția oamenilor. Și cumva m-a făcut să mă întreb, oare cum au devenit cârnăciorii ăștia atât de iubiți în artă? Și de când? Oamenii au avut tackle dintotdeauna. Și nu cred că e chiar corect față de un cățel să-l pui la categoria un trend. Însă, în artă se vede asta încă din timpuri vechi. Și am vrut să explorez asta. Nu doar noi îi găsim adorabili azi, artiștii iubesc de foarte mult timp, iar printre cei mai cunoscuți i-au și avut ca companion în viața lor. Îl putem aminti aici pe Picasso, pe Andy Warhol sau pe David Hockney. Pentru Picasso, totul a început destul de întâmplător. Prietenul lui, fotojurnalistul David Douglas Duncan, a venit într-o zi într-o vizită ca să îi pozeze lucrările, să-l pozeze pe el și a venit cu tackle-ul său pe nume Lamp. Ceva s-a legat instant între ei doi. Lamp nu a mai fost doar câinele prietenului, ci a devenit parte din viața lui Picasso. A locuit cu el o perioadă, a locuit și cu David și era genul ăla de relație în care Lamp putea să facă orice, avea libertate totală în atelierul și în casa lui Picasso. E genul ăla de libertate pe care o dai cuiva foarte drag. Și bineînțeles a ajuns și în artă. Și cred că asta e cumva foarte drăguț la relația asta, că nu era doar despre hai să pictezi un câine, era despre faptul că era parte din viața lui și voia să-l imortalizeze și să-l arate lumii. Legătura lor profundă a continuat cumva și în finalul vieții lor, pentru că Lamp a murit cu câteva zile înainte de moartea lui Picasso. Poate să fie evident pur întâmplătoare, dar există cumva o simbolistică acolo. În cazul lui Andy Warhol, lucrurile au început diferit. El era mare pasionat de pisici, a avut chiar undeva la 26 de pisici la un moment dat, însă la sugestia unui prieten adoptă un cățel, Archie, un tackle, bineînțeles. Și din momentul ăla nu prea s-au mai despărțit. Creat o legătură inseparabilă, era cu el peste tot, inclusiv în interviuri, în restaurante, oriunde era Andy, era și Archie. Cumva Archie devenise parte din imaginea lui. Și da, evident că a apărut și în lucrările lui, și el, și mai târziu câinele Amos, tot un alt dachshund, care a apărut așa ca un fel de completare a trioului. Cumva a apărut și ca să-l ajute pe Archie să nu se simtă singur atunci când nu putea Warhol să-l ia cu el. Însă, poate cea mai drăgălașă mi s-a părut povestea lui David Hockney, pentru că la el totul a fost, nu știu, s-a simțit cel mai personal cumva. Îi avea pe cei doi, Stanley și Boogie, doi tackle care au făcut parte din viața lui constant. Iar dragostea lui pentru tackle s-a văzut și în colecțiile pe care le făcea. Cumva nu îi picta doar ca pe niște căței, ci exprima iubirea profundă pentru prietenii lui cei mai buni prin ei. Are și un quote care îmi place și îl voi pune aici. Am realizat că îmi pictam cei mai buni prieteni, Stanley și Boogie. Dorm cu mine, sunt mereu aici, nu se duc nicăieri fără mine și doar din când în când îi las singuri. Sunt ca mici oameni pentru mine. Subiectul nu era căței, ci dragostea mea pentru aceste mici creatori. De-a lungul carierei spuneam că i-a imortalizat pe cei doi în diferite colecții, iar cea mai cunoscută este o serie de ilustrație, Dog Days, care cuprinde peste 45 de ilustrații, nu 84. Îi picta cu personalitățile lor diferite și a reușit să surprindă asta foarte bine.
Mai ales în cazul lui, mi se pare că se simte că picta iubirea pentru prietenii săi, nu doar doi căței drăgălași. Cumva cred că de-aia Tecălii funcționează atât de bine în artă, pentru că sunt și interesanți vizual. Ei, sunt așa lunguieți, micuți, cu piciorușele alea drăguțe, cu poticul ăla lunguieț. Sunt foarte simpatici, sunt disproporționați, ușor caragioși, sunt caricaturali. Și în același timp sunt extrem de expresivi, au personalitate. Cred că îi face niște subiecte foarte bune de pictat pentru artiști, că îți oferă tot ce vrei. Și deși azi îi vedem ca pe niște mici răsfățați, Tecălii nu au avut începutul chiar așa de luxuriant pe care l-au azi. Au apărut în Germania și inițial erau căței de vânătoare, vânau bursuci. Ceea ce e foarte amuzant să-ți imaginezi un tecăl, vânând un bursuc. Erau făcuți să intre în vizuin, de aici și forma lor lunguiață, joasă, aproape de pământ. Eu nu am un tecăl, am un motan care probabil, cum spuneam, ar intra în greva foamei sau s-ar simți foarte profund trădat de mine, că am îndrăznit să fac așa ceva, așa că îi creez. Din lut, din forme, creion, din pictură și în timp ce fac asta îmi dau și seama și cât de mult contează detaliile. Detaliile astea îi creează personalitatea. Cum spuneam și la început, e nedrept să-i catalogăm ca pe un tren, pentru că nu sunt tren, sunt niște animale, niște prieteni, niște adevărați companioni. Nu e doar despre cum arată, că sunt super cute și drăgălași și îți vine să-i strângi în brațe tare, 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 ci despre cum te faci să te simți. E relația asta unică și simpatică pe care un animal care nu vorbește reușește să o creeze cu un om. Fără să înțeleagă ce îi zici, deși eu tind să cred că ei știu de fapt ce zicem, reușește să te înțeleagă perfect. Uneori chiar să nu te bage în seamă, fie că e cățel, fie că e pisică, pentru că și pisicile, că tot ziceam de Scub, și ele înțeleg foarte clar ce zici și aleg de multe ori să te ignore complet. Nu știu dacă există o concluzie clară la videoul ăsta sau o concluzie, în afară de faptul că tecălii sunt adorabili. Putem să fim de acord cu toții, da? Că tecălii sunt absolut adorabili și probabil că vor rămâne în artă mult timp de acum înainte. Eu o să continui să-i modelez din lut și să-i desenez din hârtie. Scub o să continue să aibă viața lui super drăguță. Iar ție, dacă îți plac, îi poți găsi sub formă de broșe la mine, aici în shop. A shameless plug. Sunt curioasă, care e cățelul tău preferat? Dacă te uita la videoul ăsta, mă gândesc că tecălul este printre căței tăi preferați. Dacă nu, let me know. Eu sunt Alexandra, sunt ilustrator, iar până data viitoare în șezătoarea creativă, ai grijă de tine și creativitatea ta.